La un tutorial. Astăzi voi putea cum să am tăiat la baltă 4 funde și bătrân uscat. Ce-s bătrân, rău. Deci acolo. Ne-o tăie Chirilă, că atunci unică i-am plătit și am că să fie să-mi taie și unii la baltă. Am putut să mai aduce noi și o pune pe foc. Hai să le fac. Buton. Că încă am stat și atunci i-am dus acolo, am luat mălai un sac și l-am dus acolo și apoi am stat și un pic și am frăcat mălai. Și mai, așa de părut că e cald. Mă duc o-i găta pe Diana. Nu, cocii, suntem tare aproape, neam. Ne trebuie acum. Uite aici. Da, păi haideți acasă și meriți. Uite-ți să dea acolo, altă... Mă duc la o gă pe die. Nu. Așa, că unul și poate o voi face o demonstrație pe un munte. Așa. Stai. Ca să vă reușească, trebuie o anumită distanță. Uitați. Deci, cam așa explodează. Asta e tot mai mic. De mai mică. Uneori explodează, nu știu de ce. Deci, cam atât cu acest tutorial despre cum se face un tun. Atât. Atât. Da. Se poate face și cu preș. Da, mai multă filmare. Uitați. Un preș. Așa, sau dacă filmează. Așa. Sau pe aici. Așa. Așa. Oricâte covor puteți pune așa. Și numai pe unea pun 4 alfa politul. O să nu șeie. Dacă șeie îmi stric. 4, 1, 2, 3.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Toate trebuie să fie pe 4. Așa. Deci. A? A. Nu. De la se poate face mai cu foc. Vezi? Cam atât cum acest tutorial. Da. Stop.